Hai, salut și bine v-am găsit la primul meu episod de Roblox. Astăzi o să filmez Roblox pe mapa Prison Life. Bă, ce mi s-a întâmplat? Îmi place cum se... Ce, bă? A intrat ăsta, dar voi sunteți proști, cum dracu a intrat? Și eu nu știu încă să-mi... Marș. Nu că ai get out, că eu te omor pe tine. Stai, ce? Nu o să-mi cumpăr încă. Mă, ce vreau dintre astea. Uite ce frumoase sunt. Ce e asta, bă? Ce e asta? Eu sunt cam nou pe mapă, știi, Kiki. Ce vrei tu? Ieșim pe ieșirea cealaltă. Dacă avem una. Hai să vedem ce fac prizonierii noștri. Nu, bă, eu vreau să mă uit. Așa. Nu are un shot, nu are în patru, mă rog să nu mor. Stă fără ăștia. Deschide ușa, zic. Bă, dar ce stau ăla la ușă? No, bine, mă, am înțeles. No, bine. Bă, tu ești AFK? Ce? Ce vreau la frate? La nu știu că așa că doar... Ia, trebuie să deschidem asta. Fii atent. Nu putem să ne sunim pe ăsta. Vreau asta. Ce bă? Nu pot. De ce nu pot? Ia că te omoră pe tine. Pot! Ești nebun? Să luăm. Mi-a furat la mâncare. Și cum mai iau? Ia să spuneți. Tragi, bă, să spun handcuffs. Uaa, ce distractiv. Bă, cine a băguit mapa? Îți spun handcuffs. N-a zis nimic. Ce, bă? Am trecut printr-un pom? Cine a distrus, bă? Cine e hackerul aici? Bă. Bă, vezi, scary naps, nu? Cine a distrus mapa? Ce? Tu? Ți-e rușine? Tu e lag, băiatul. Așa-ți trebuie. Click to spawn car. Păi să facem un... Click, click, click. Bă, ăsta, click-ul ăsta e stricat.
A. Așa. Bă, mașină proastă! Nu, tu să-i cală pe ăștia cu mașina. Ce bă, mașina e... Mergem un pic mașina. Ce? Let's get this over with. Am și o țintă din trabe regulos. Hai, salut! Așa-ți trebuie tu. Pitiță rea! You bitch! Mori. Sunt cel mai bun paznic făcut vreodată. Hai să... Vreau să fac ceva. Hai să vedem cum e. Să jucăm și cu prizonierul. Inmates. Eu vreau un sulet. Iau, așa. Am luat? Nu am luat, ce porcărie. Hai să-i vadăm. B-am scăpat. Ar să fii mult style. A ta bă, vă ușine. Ce scriu, bă? Am trecut, o să trecem un pom. Asta trebuie să verific obiesul. Bă, cred că filmează. Bun, tati. Cristi mă cheamă. Fac de cite. Ce mai stricate mașini în jocul ăsta? Ce flori urâte, am vine să le scuip. Asta e direct casa noastră, nu știu cum să nu mă fac prizonier. Fii atent. Bă, Cristi, tu cum te-ai făcut prizonier? Să... Sau pe română. Prizonier, bă, căcatule! Let's jump! Au, stai că am uitat că știți. Cred că scriu bine. Inmate, mai
te cheamă? Și nu se întrebare. Inmate. Ce police, bă? Ei, Mr. Policeman, direct melodia aia. Bă, dar ce-au băguit ăsta tot jocul? Așa, pisici. Fă proastă. Asta a venit undeva, uite un căluț. Ihoho. Altă casă, poliție. Păi cum să nu escapi în poliție? Să-mi bag picioare pe portela deschisă, niciun polițist nu te împușca. Cristi din... Poți să scap foarte ușor dacă te cheamă Cristi din Banat. Tu ușă! Am trecut prin ușă. Bă, îmi place că în jocul ăsta poți să treci prin ușă. Mă merg, dar nu poți să treci prin pereți. Bă! Da, deci îmi place că mi se doar capul. Deci când vrei să te ascunzi de poliție, pur și simplu stai aici și zici că ești un cap plătitor. Sau că ai decorat grădina cu capul tău. Ce, bă? Nu știu, mi-a aflat secretul. Deci de asta sunt de așa. Bă, fiți, deci... Pot să mă urc pe asta. Și... Hai, bă. Serios. Pot să stau aici. Nimeni nu mă vede. Nenea! Nenea Cristi! Nenea, dă-și mie un... Bă, de ăsta vine de undeva. E un loc acolo. Și acolo, bă, văd. Și acolo e... Somn. Nu mă judecați pe carnaților. Ce e asta, bă? Ce cu canalul ăsta secret? Bă, îmi place că eu am trecut prin gratii. Uia! What? Puțiver. Unde sunt? Are cum trec cu capul prin pereți. Și ce practic nu era nimica. Thank you. Îmi place când vine apa. Și place că văd prin mapă. Și ce, bă? What? Aici e ceva mai bun. Ce e asta, bă? Ce e, bă? Ăsta e canalul? Ce e? What, mate? Pe care chiar nu e nimic. Bă, nu e nimic. Vreau să încerc să merg în mapă. Deja pot să trec cu capul prin ceva, dar... Cristi din Banat. Și practic ce ai rezolvat acum ei? Păi și vei. Deci te crezi să scapi din închisoarea asta de căcat?
Veni din canalizare. Canal. Bă, asta mă câți de la canal de acum. Ia deja avem inventar. Avem fight. Avem 2, avem 3, avem search. Nothing. Just record. Ce ai, bă? Take screenshot, record video, upload YouTube. Everything your screen update YouTube. Ce ai, bă? Puteți lua și de asta? Să facem data viitoare. Mă jur! Să fac cum e. Și cred că vom încheia episodul ăsta aici. Sper că v-a plăcut. Și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe. Și nu știu dacă share tot una, dar apăsați și pe ăla, că mie îmi place. V-am pupat. Pace, man!